intră pe Roblox, că cum am zis și în acel videoclip, că mă voi apuca de Roblox. Deci avem aici multe și hai să testăm. Stai că nu mai știu cum era asta. Ba da, știu cum era. Și de început aș vrea să băgăm un ăsta. Un playtime și vreau să vă arăt și vouă ce hagi-wagi. Poate găsim chiar. Alo, ce e asta? Stai așa că uite să-l țin pe lat. De să-l țin drept, așa. Ok, bă, cred că revin până merge asta. Bă, am revenit, nu prea merge. Hai să vedem. Să vedem ce am mai găsit noi pe aici. Pe Simulator am făcut episodul, știți. Tower Defense am făcut. Game Store Tycoon. Asta nu cred că îl știți. Nu știu. Dacă v-ați jucat singur, asta e treaba voastră. Game Store Tycoon. Load Game, că vreau să începem de unde am rămas noi. Așa. Nu mulțumesc. Și cam așa arată chestia asta ce mi-am făcut eu. Eu zic că arată șmecher. Uite, bă, bani. Și în caz de nu știați, chiar asta poate să se întâmple, să găsiți bani random pe hartă și să descoperiți. Bă! De mai încet. Asta nu... Da. Și hai să intrăm și noi la noi acasă. Bă, da, mi s-a mutat asta. Alo. Așa. Și după cum vedeți, avem aici la chestii, putem să ne luăm a patra de asta, nu știam. Oricum se fac banii ca pâinea caldă. Stai să mut asta că nu prea merge. Pad, Tycoon, Edit, Models, nu? Registre, 1, 2, 3. Mamă, cât costă! Ai. Da, bine, cum am spus, se fac banii ca pâinea caldă, așa că nu prea ai problema. Hai să mai cumpărăm și noi câte astea, că nu prea mai au oameni ce să cumpăr. Bă, hai, lasă, bă, cau. Intră. Bă, dă sacul de bani. Da, cei mai mulți am văzut că sunt pe noapte și de... Nu prea sunt. Că am văzut că cei mai mulți sunt pe noapte. Ok, bun. Cred că vedeți ce am vrut să zic, nu? Cred că da. Am făcut și un upgrade la asta. Eu vreau să mă bag. Bă! Bă, ce s-a auzit? Ploaie. Deodată, în loc să zică plouă pe afară, a zis ploaie pe afară. Ploaie pe afară. La mine ploaie pe afară. Uite acolo un sac. Mă duc pe el. Băi, taxi. Eu n-am găsit decât pe lângă mine. Pe mai departe n-am văzut deloc. Dar poate găsiți voi. Nu zic că nu există. Adică poate n-am avut eu noroc să găsesc. What? Unde era busul ăsta? Era ascuns bâne. Ok, câțiva. Ok, mulțumesc. Mulțumesc pentru bani. Oh my goodness. Goodness. Dai și tu banii. Dă-mă bănetul așa. Da, să reușim să mai punem o de aia, că parcă astea. Registrare. Bun. Și punem
Unde-i boi? Bun. Gata, frate, altă viață. Altă viață. Până una alta, vreau să mă duc puțin pe registrare. Nu, de-astea. Să vedem ce de-astea mai avem. Oh, cât ok. Avem. Stai să vedem. Deci ca să știm și noi. Deci mai avem 2. Până acum. 3. 4. 5. 6. 7. Undeva la 6. Bă, mai avem ceva. Dă-mă bănetul, dă-mă bănetul. Bă, dar dacă golești tot magazinul ăsta, n-aveți idee cât vă costă să-l refaceți. Apropo, vedeți acolo că e City, nu? Că scria asta cu roșu. Că scria City acolo, nu? Văzurați. City, da? Dacă voi plecați pe acolo și plecați din City ăsta, join the group. Cum să intru, mă? Ci că join the group. Join the group, ia. Cum join the group, frate? Cum să fac eu join the group? Ia, arată-mi, frate. Că vreau să Bă, mă lași. Că-l pune degeaba. Hai, dai cu cash-ul, că face cu cash-ul. Dă și tu cash-ul. Da, mă, cash-ul. Să nu o furi, că... Cred că putem să cumpărăm 2 de astea. Nu putem. Nu putem încă. Ne mai trebuie puțin. Dă tu 1.000.000. Ok. Mai am nevoie de tine. Hai, bă, da, așa, gata, frate. Putem să cumpărăm și noi 2 de astea. Edit. Așa. Așa. 1. Ok, și aici cât e? E 1.000. 1.000 de bănet. Bă, al meu. Ok, da. Playerii pot să-ți fure astea, adică să nu vă... De asta caut eu în continuu. Că nu vreau să fure cineva, că e al meu. Bă, ce claxonează, mă, la... Intră. Ok. Bă, dar vreau să aștept să se strângă mulți. Bă, asta de ce nu se cumpără asta de aici? De deasupra. Credeam că se cumpără, frate. Credeam că se cumpără. Ce avem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Avem 9 de astea. Wow, cât jos. Ok, cred că facem suma aia de 1.000. Da, am făcut-o. La mine acum să fac banii. Ia uite ceasul. Avem ofertă de 25%. Bă, dar ce să astea, gen? Sunt curios ce să astea, da? O să le cumpărăm noi la un moment dat. Bă, mă lași. Uite ce șobolani. Toți bănetul. Bă, dar imaginați-vă și voi. Eu să stea clientul de aici care vă ia banii, să stea pe telefon. Să vă uite și voi. Hai să cumpărăm. Bă, sincer, cred că ar trebui să cumpăr, că după nu mai vin clienți. Clienți nu mai vin. Nu că nu mai vin clienți, nu mai vin clienți.
Bă, nu știți voi șmecherii de-astea. Aici avem Mario, cred. Ia de chiar. Bă, da, e Mario. Și ăsta e Mario. Ce, mă? Ce, mă? Tot Mario, cred că-i. Bă, asta mai cumpără? Bă, nu mai cumpără. A, nu mai am cash. E, bă, naiba că-i fac eu acum repede. Ce că nu mai am cash, ha? Ia, acum am cash. Am cash-ul. L-am, băi. L-am, nu vă puneți voi. Și aici o să băgăm la bani de ne săturăm. Ok, și mai avem una. Hai mă, că a ajuns. Gata, bă. Acum să fac banii ca pâine caldă. Că ne umplurăm. Acum nu, dacă nu vin clienți, acum mă bat. Bă, dar de câte ori să mă bat? Oh, ok, acolo. Ei, ia, boi. Ce nabă e asta? Nu, 2 saci, adică 2 milioane de cash. Ia, vreau să văd și eu ce mai face. Bă, asta nu-și cumpără nimic. Alo? Ok. Banetul. Băi! Ok, am fost ciudat. Hai să ne întoarcem la noi acasă, că ne duc să răscoli. Ce naiba cu mesajul? Lui naiba. Cât că zoa, sincer, că zoa. Nu-s mult. Ok, mulțumesc pentru cufăr. Ok, sau voi mai gratuite, să stau aici. Să ascultați bani, așa. Să stea așa clientul. Când vine să stea așa, care vă ia banii. Nu vine să mine cheamă. Să stea așa pe ăsta. Să stea așa pe aici, să se mai muțărească. Să plece din magazin din când în când. Să se mai uite de bani pe stradă, după mai intră la mișto înapoi, după se pune pe ăsta. Uite, veni ăla, aia de acolo, juri. Mamă, ce mic e ăla! I-am dat 2 upgrade, frate, e mare. Plecă? Da. Ok, și încă unul. Băi, tu bagi joc, nu stați, tu nu pleci. Tu trece cu ai, nu fugi. Ok, poate așa e prețul, nu știu. Băi, tu bagi joc. Ok, asta nu-și mai văzut joc. Hai să mai cumpărăm, nu știu ce e ăla, cred că e un tablou, dar în fine. Tic-tac. Tic-tic. Oh! Aici. Bă, PlayStation! Window. Bă, vezi că da.
Așa mai vii de acasă. Sincer, parcă sunt cam multe tablouri. Dar fine, ce să... De ce îmi dă dublu cash? De ce îmi dă dublu cash? Voi auzi răți? Mai sunt bani pe aici. Bani. Eu vreau să mă uit pe ăsta. Bă, nu! Lasă. Dă aia încoace. Bă, ce este? Mișcă-te! Oricum... Bă, stai așa. Oricum pe rău pleci. La mine nu vine lumea să se uite la mine. Vine, cumpără și gata. Dă banii și gata. Bă, dar nu știu ce am făcut. Ia, vreau să mă rupă probul meu magazin. Și? Nu. Hai să vedem. Vreau și eu acolo sus. Vreau, bă, și eu. Ok, eu mulțumesc. Mulțumesc pentru bănet. Mulțumesc pentru bănet. Dă bănetul, dă bănetul, dă bănetul, dă bănetul. Dă bănetul încoace la băiat. Bănetul, băiatul, nu știu. Băi. Nu, da, lasă-mă! Era. Aproape? Nu, bă, ce urât. E partea lor, că mă lasă. Bă, da, pe aici. Imaginați-vă să vedeți un om că se urca și pe clădire. Ia să vedem mai cineva. Bă! Veni milionarul. N-ai că dau skin-uri doar. Că nu dau mai mulți bani, să zici. Sau poate dau și n-am văzut eu. Ia fiți atenți. Dai puțin să mă mai puțin eu pe aici. După ce cumpărăm, mă? Ok, deci mai avem nevoie de undeva la, să zic, 2000 și un pic de bani de luat. Iar nu dă dublu. Ok. Tycoon, edit, așa. Bun. Window. Bine. Hai că ducem bine. Ia, până una alta vreau să mai duc puțin. Iar e models. Deci avem 1, 2, 3. Aici cumpără PlayStation 3. 4, 5. Bă, acum vindem PlayStation-uri. Da, bă, da, dar oricum nu o să stăm. Cred că mai stăm undeva la câteva minute. N-are rost. Bă, sincer nu o să vreau să-l fac lung rău. O cât are, frate? Are 2 de minute. Cred că e de ajuns. Ce să-i bun și ca tot acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați
pe butonul de like, butonul de subscribe și butonul de clopoțel pentru a da notificări de fiecare dată când postez. Hai și pa!